Bună, dragilor! Bine ați revenit pe canalul meu dacă sunteți deja de acasă sau bine ați venit dacă sunteți pentru prima oară aici. Sunt super emoționată pentru că, oh my god, cred că au trecut 8 luni de când n-am mai postat un clip aici pe YouTube. S-au întâmplat foarte multe lucruri, de aceea azi am zis să vin cu un update către voi, să mai povestim, așa că, hei, luați-vă cafeluța, un popcorn, some crisps, chipsuri, adică, și mi-ar plăcea să rămâneți alături de mine până la finalul clipului de astăzi. Long story short, de ce am lipsit de pe YouTube? Fac această mențiune pentru că eu pe Instagram am fost foarte activă. Cred că unii dintre voi mă urmăresc deja pe Instagram și au văzut acolo că eu postez în fiecare zi lucruri, tutoriale, review-uri la produse, vă mai spun ce am mai făcut una alta, însă știu de asemenea că o parte din comunitatea mea de aici nu este pe Instagram și atunci voi ceilalți mi-ați trimis și chiar vă spun foarte sincer și acum nu reacționez ca un YouTuber din ăla: oh my god, sunteți atâția care mi-ați cerut să fac clipul despre my skincare routine sau oh my god, am primit atâtea mesaje de la voi despre ce. Nu, acum este pe bune. Chiar am primit multe mesaje, mă refer la un număr foarte mare raportat la comunitatea mea, da? Un număr foarte mare de oameni care mi-au lăsat atât comentarii private cât și mesaje în care, pe Facebook și pe unii dintre voi, chiar și pe Instagram, în care mi-au spus: hei, când mai postezi pe YouTube, ne dor de tine și așa mai departe. Well, sunt aici, guys, și de data asta nu mai plec, sau cel puțin nu o să mai plec pentru o perioadă, pentru că am așa mai multe chestii despre care vreau să vă vorbesc astăzi și voi începe cu primul motiv care m-a adus astăzi în fața voastră, și anume de ce am lipsit de pe YouTube. Așa cum am început clipul deja, pe Instagram am fost foarte activă, pe Facebook așa. Să fiu sinceră, nici contul personal de Facebook nu-l prea folosesc, nu știu de ce, nu neapărat că nu mai îmi place, dar prefer să postez chestii, nu știu, interesante și ceva mai rar, adică pe românește să nu mai postez toate porcăriile pe Facebook. Dacă vreau să am eu chef să postez o prostie, o glumiță, o tâmpenie, o fac pe Insta Stories, pentru că na, conținutul ăla după 24 de ore la gunoi, nu-l mai găsește nimeni, mă rog, l-am eu în arhivă. Și nu știu, mi se pare că e mult mai fun. Instagram oricum este o platformă foarte fun. Acum, de ce am lipsit de pe YouTube? Am avut mai multe probleme de origini tehnice, dacă vreți, și anume am mai filmat niște clipuri în ultimele luni, în special în perioada de izolare, când recunosc că, deși am lucrat de acasă, am avut mai mult timp pentru a face un make-up sau a face niște stories sau a testa niște produse noi și așa mai departe. Însă am avut de fiecare dată probleme tehnice cu acele clipuri, adică odată mi-a dat eroare, băi, sper că se vede, acum a ieșit soarele după ce o săptămână a plouat în continuu la Londra, sper că nu mi bușește imaginea vreun pic, am și ring light-ul oricum aprins. Ce vă spuneam e că am întâmpinat mai multe probleme tehnice. Odată când am exportat clipul video mi-a dat corrupted file. Altădată când l-am exportat din telefon în platforma în tool-ul de editare, mi le arăta blurate, pentru că telefonul meu Samsung are o chestiuță HDR Plus care trebuia dezactivată și o chestie din asta. Cert e că m-am enervat foarte tare, am pierdut foarte mult timp să editez acele videouri și până la urmă am decis să nu le mai postez. Și după aia a fost așa o perioadă relativ aglomerată din viața mea, despre care o să vă vorbesc în acest clip, în care nu am mai concentrat pe YouTube. A fost și ca un detox, dacă vreți. Deși eu consum YouTube, nu am încetat să consum conținut pe YouTube, urmăresc în continuare YouTuberi români și internaționali și așa mai departe, doar că am simțit așa nevoia să las un pic YouTube-ul deoparte și să mă concentrez mai mult pe Instagram, pentru că acolo conținutul se face mai ușor, mai rapid și poți interacționa altfel cu oamenii. Evident, și aici este tot un nivel de interacțiune, dar pe Instagram poți să interacționezi in real time, ceea ce pentru mine contează foarte mult. Așadar și prin urmare sunt aici, o să încerc să fac de acum încolo cam 3-4 clipuri pe lună, depinde și de cum o să am eu mood. De ce vă spun asta? Pentru că, deși fac același lucru pentru Instagram atunci când filmez tutoriale de make-up și așa mai departe, pe Instagram
trebuie să le fac cumva scurte, pentru că pe IGTV nu o să stea nimeni să uite jumătate de oră la tine. Pe YouTube am văzut că merg foarte mult clipurile lungi și e mult mai mult de muncă. E mai mult de filmat, mult mai mult de editat, setup, and so on and so forth. Și de asta, pe YouTube nu ai neapărat mereu energie, nu ai mood pentru a filma și decât să vin, una e să stau să mă machiez în fața camerei, să dau pe fast forward și voi doar să mă vedeți machiindu-mă fără să vorbesc cu voi, și alta e să vin aici în fața voastră super stictilită, like this, să fiu ceva de genul, da, și acum o să aplicăm concealerul ăsta. Da, și după aia o să... ce trebuie să fac? Da, să punem pudră. Nu vreau să apar în fața voastră cu o astfel de atitudine. Vreau să fiu pozitivă și să am... Băi, să am chef să filmez, ce să mai... Și voi ar trebui să înțelegeți, știu că acum o să sun ca o dea de se plânge pe net, dar voi ar trebui să înțelegeți că noi, pe lângă YouTube și chestiile pe care le facem, avem și o viață. Și cumva o să mă leg de următorul aspect din viața mea care m-a... nu că m-a ținut departe de YouTube, dar cu care mi-am ocupat timpul în ultimele luni și mi-am dat seama acum că n-am avut niciodată ocazia să vorbesc cu voi deschis despre chestia asta. Am avut la un moment dat niște postări pe blogul care e închis de 1 an jumate, care au prins foarte bine, culmea, și multe persoane mi-au zis: hei, dar de ce nu faci niște clipuri pe YouTube despre asta? Pentru că oamenii pot învăța din treaba asta. În februarie 2019 am luat decizia de a pleca din țară, de a mă muta din România. Am plecat literalmente cu 2 bagaje, unul cu make-up, celălalt cu skincare și, mă rog, hainele și tot ce aveam eu în București mi le-am trimis ulterior printr-un curier. Și am decis să mă mut în Anglia, mai exact în Londra, pentru că ăsta este orașul meu de suflet. Prima oară când am vizitat Londra în 2015, am zis că mi-am lăsat sufletul pe străzile Londrei și iată-mă, după 4 ani, că m-am întors să-mi regăsesc sufletul aici. Îmi place foarte mult Londra, este orașul meu preferat din toate pe care le-am vizitat până acum. N-aș fi putut să mă mut într-o țară în care să nu vorbesc limba, în primul și în primul rând. N-aș fi putut să mă mut într-o țară pe care să nu mai fi vizitat înainte, în special un oraș pe care să nu mai fi vizitat înainte, și n-aș fi putut să mă mut într-o țară în care, nu știu, să nu cunosc pe nimeni. În sensul în care, nu știu, nici măcar n-am prieteni sau rude îndepărtate sau foști colegi, pe nimeni. De aceea m-am orientat către Marea Britanie. Este o țară frumoasă, vorbesc limba, am aici câțiva prieteni și avantajul, pe de altă parte, a fost că eu am lucrat foarte mult timp pentru IBM UK și am rămas în relații cu oamenii de aici și cumva aveam acces la industria de aici. Nu mi-am găsit job la IBM, nu despre asta este vorba, ajungem și acolo, dar am ajuns într-un punct, și aici sunt foarte, foarte sinceră cu voi și cred că este prima oară când ies în față să vorbesc despre asta, pentru că, mă rog, știți că oamenii judecă și am încercat să țin lucrurile astea pentru mine, tocmai ca să nu fiu arătată cu degetul: oh, uite și pe aia ce a făcut și a băgat picioarele și a plecat în străinătate. Basically asta mi s-a spus și asta am auzit în spate după mult timp după ce am plecat din țară. Am decis să plec din țară pentru că nu mai eram fericită în România. Asta este motivul. Și nu că nu mai eram fericită din cauza, nu știu, jobului, pentru că știu, înțeleg perfect, sunt foarte multe persoane care pleacă în afara țării pentru un trai mai bun, pentru că în România nu se descurcă, fie au salarii mici, fie nu au joburi ok și își doresc un trai mai bun pentru ei, pentru copiilor, pentru familia lor și așa mai departe. La mine nu a fost cazul. Când am luat decizia să plec în Marea Britanie, lucram la Sephora ca Digital Communications Manager. Era un job absolut superb, la care m-aș întoarce oricând. Cred că a fost cel mai frumos job din viața mea de la început până la final. A fost un an absolut minunat la Sephora, mai ales că am reușit să intru finally în industria de beauty și am văzut cum se lucrează și cât de greu e să lucrezi cu influenceri și cât de greu e să faci campanii și așa mai departe, mai ales că experiența mea era pe partea de IT. Mă refer la marketing în IT și anume business to business. Acum, așa cum vă spuneam, aveam un job foarte mișto, aveam prietenii alături, am avut întotdeauna o relație foarte mișto cu părinții mei, însă am vrut altceva. Am ajuns într-un punct în viața mea în care mergeam pe stradă în București și plângeam. De ce? Nu știu să vă spun. Anxietate,
poate, nu știu, teama că nu o să am niciodată curajul să fac o schimbare în viața mea. Pe de altă parte mă gândeam foarte mult la familie, la prieteni, ce o să se întâmple dacă eu plec și mai ales că știam că mama cel puțin era foarte legată de mine și este legată de mine în continuare și eu n-am plecat niciodată din țară mai mult de, nu știu, 3 săptămâni, o lună când am fost în vacanță. Și cumva toate gândurile astea mă năpădeau și nu știam încotro să o iau. Am avut și câteva luni în anul 2018 în care am făcut niște ședințe de terapie, care, to be honest, pe mine personal m-au ajutat pentru că m-au învățat cum să mă pun pe mine pe primul loc și să nu mai îmi fac 100.000 de gânduri în cap, oare ce crede X, Y, Z despre decizia mea. Ar trebui să mă gândesc ce înseamnă acea decizie pentru mine întâi, după care să mă gândesc și la ceilalți. Și fix asta am făcut. Înainte de sărbători, deci vorbesc de Crăciun, sărbătorile de iarnă din 2018, înainte de sărbători am luat decizia să-mi cumpăr un one-way ticket către Londra și nu știu, undeva, cred că de Crăciun sau așa ceva, eram la masă de Crăciun cu toată familia, eu i-am anunțat că plec. Bineînțeles, oamenii nu m-au crezut, au crezut că este o glumă, pentru că eu mai avusesem niște, nu știu, am mai cochetat cu ideea de a pleca din țară, însă în Canada, doar că acolo procesul de emigrare e foarte complex și erau foarte mulți oameni în jur care spuneau, yeah, right, hai că mi-ai zis tu că pleci în Canada și nu știu unde și n-ai mai plecat. Și în momentul în care a venit ziua să mă urc în avion, toată lumea era pe bune, chiar pleci? Da, chiar plec. Nu știam ce mă așteaptă aici, în sensul în care nu știam cât de repede o să-mi găsesc job. Am plecat cu o atitudine foarte pozitivă, în sensul în care știam că o să-mi găsesc job, știam că nu o să ajung să, nu știu, să am un job poate, nu știu, care să nu mă facă fericită, dar nu știam ce voi găsi în legătură cu, nu știu, unde o să stau, câtă chirie o să plătesc, cum sunt costurile și care sunt cheltuielile zilnice comparativ cu ce cheltuiam eu în București și așa mai departe. Ajunsă în UK, știu că am făcut niște clipuri la început când vă spuneam că hei, m-am mutat în UK și nu știu, am făcut niște favorite și first impression videos, dacă nu mă înșel, dar nu v-am dat foarte multe detalii. Însă, ajuns aici, evident, m-am ocupat de birocrație, dacă vreți, de chestiile legale și anume, m-am dus să-mi deschid un cont la bancă, m-am dus să mă înscriu la GP. GP-ul este medicul de familie, practic, dar ca tu să beneficiezi de serviciile gratuite ale NHS, sistemul de sănătate din Marea Britanie, trebuie să te înscrii la acest GP și acest GP funcționează foarte simplu. Dacă ai nevoie de ceva, întâi te duci la GP și abia apoi, dacă el consideră că ai nevoie să te vadă un specialist, te trimite la specialist. Altfel, nu. Și, până la urmă, mă rog, dacă stai să te gândești overall, e mai bine că nu mai ai atâtea bătăi de cap să stai prin spitale la cozi, să aștepți, să... știți cum e, mai ales în spitalele de stat din România, stai că-l cunosc eu pe unul de la endocrinologie, vă dau un exemplu tâmpit, hai că vorbesc cu el să te programezi joi la nu știu ce oră, stai 4 ore prin spital, îți faci nu știu ce analize, până îți vin analizele, îi mai dai și un 20 de lei la asistentă și încă nu știu cât la doctor în buzunar așa pe sub mână. La privat te duci și aștepți la programări de îți vine rău, mie mi s-a întâmplat de foarte multe ori, să plătesc foarte mulți bani pentru o programare și să aștept gen o oră și ceva, deși mă programasem la ora respectivă. Anyway, nu vreau să vorbesc despre asta, că ăsta este un cu totul alt subiect. Ideea e că aici în UK lucrurile sunt destul de simple, un pic mai simple decât în România și sunt simple în ceea ce privește birocrația, pentru că majoritatea chestiilor se fac online. Mă rog, pentru deschiderea contului la bancă m-am dus ca și cum te duci în România la bancă, pur și simplu să-ți deschizi un cont. Înscrierea la acest GP s-a făcut prin completarea unui formular și practic m-am înscris pe loc, adică nu a trebuit să aștept sau ceva de genul ăsta. După care mi-am schimbat permisul de conducere pentru că știam că o să conduc în UK și m-am gândit, băi, ar fi practic singurul document care atestă că sunt rezident în UK, deci mi l-am schimbat și pe ăla a fost la fel de simplu. Am trimis permisul din România cu un formular completat către DVLA. DVLA este un fel de DRCPIV sau cum se numește direcția whatever din România, nu mai știu la ora asta. Și mi-a venit permisul de UK din, nu știu, într-o săptămână
prin poștă, fără să fac nimic altceva, fără să stau la coadă, fără să îmi fac test, nu știu, analizele, test psihologic și așa mai departe. Deci pur și simplu și mi-au dat valabilitate pe încă 10 ani. Deci nu trebuie să mai schimb permisul în cazul în care expiră în următoarea perioadă. Cred că permisul din România mi expira în 2024, 2025, așa ceva. Ăsta o să-mi expire în 2028 sau o chestie asta. Anyways. Mi-am schimbat permisul pentru National Insurance Number și dacă vreți să știți ce este acest National Insurance Number, vă sfătuiesc să vă duceți pe Google să citiți mai multe informații pe site-ul guvernului. Poate sunt unii dintre voi pe care chiar nu interesează astfel de lucruri și nu vreau să vă plictisesc cu documentele și cu birocrația. Pentru National Insurance Number aplicasem înainte și mi-a venit într-o lună. Practic, acest National Insurance Number este, nu știu cum să vă spun eu, numărul de identificare, numărul unic de identificare, pentru care fiecare rezident poate să-și demonstreze aportul său la economia țării, mă refer la taxe și impozite. Basically, atunci când te angajezi, trebuie să prezinți acest National Insurance Number, prin care angajatorul te va verifica. La fel, dacă vrei să îți faci o asigurare la mașină, de exemplu, îți trebuie acest National Insurance Number. Și așa mai departe. Este o hârtie cu un număr unic, așa cum vă spuneam. Bun, deci în prima lună să zicem că mi-am făcut documentele și am continuat să-mi caut un job. Începusem să-mi caut job încă din România, însă nimic nu se finalizase în sensul în care avusesem niște interviuri prin telefon, dar nimic sigur. Și nu mi-am pierdut speranța și răbdarea, deși au fost niște momente foarte grele în care efectiv simțeam că mă urc pe pereți, pentru că stăteam acasă, deci nu aveam altă activitate. Am mai lucrat o perioadă remote pentru Sephora, însă îmi doream să-mi găsesc un job aici, pentru că deja mă stabilisem aici, mă mutasem aici și voiam să nu mai fiu plătită cu salariul din România. Pe lângă alte lucruri. Și a fost o perioadă foarte intensă, pentru că m-am dus la foarte multe interviuri. Ca să ne înțelegem și să vă spun așa și despre, poate un pic despre experiența de a-ți căuta un job în afara țării. Deci eu veneam cu 7 ani experiență în marketing și social media și digital communication, din sfera B2B, IT, da, și din sfera de beauty. Într-adevăr, experiența în zona de beauty era de doar un an de zile, însă eu am crezut că, mă rog, la Londra, unde se dă ora exactă în marketing, aș putea să-mi găsesc un job foarte mișto la o companie foarte mare de beauty. Și am aplicat în prostie, în draci, cum s-ar spune, doar la companii de beauty, retaileri, branduri de make-up, branduri de skincare, saloane de înfrumusețare și așa mai departe. Și m-am lovit numai de refuzuri, în sensul în care n-ai suficientă experiență pe piața din UK. Și oamenii nu înțelegeau că eu veneam cu 7 ani experiență pe piețe internaționale, da? Deci eu nu am lucrat doar pentru companii din România, am lucrat pentru companii internaționale, lucrasem cu America de Nord, lucrasem cu Marea Britanie la IBM, lucrasem cu toată zona EMEA la Oracle, lucrasem cu America de Sud la IBM și așa mai departe. Adică am avut expunere pe mai multe piețe și cumva știam care este mersul lucrurilor, adică nu veneam de la Gicu SRL, am lucrat la covrigăria de la Colț din București și vreau să mă angajez în Londra la nu știu ce companie de beauty. Adică lucrurile cumva pentru mine aveau sens, pentru ei n-au avut sens. Și la un moment dat țin minte că am fost la un interviu la Estée Lauder. A fost, cred că, cel mai greu interviu din toate pe care le-am avut. Am trecut printr-o serie de interviuri și urma să, să obțin jobul de junior marketing, nu junior marketing, marketing exec. Ce înseamnă marketing exec? Marketing exec este o poziție junior pentru care angajezi un om cu poate un an, 2 experiență, în niciun caz un om cu 7 ani experiență. Dar eu de la interviu le-am spus, bă, uite, eu vreau să vin să lucrez la voi în companie, știu că sunt overqualified pentru poziția asta, însă pe mine nu mă deranjează chestia asta. Chiar dacă fac muncă de, nu știu, junior, muncă de chinez, I don't give a shit, vreau să cresc în compania voastră. Ok, da. Nu ne convine. Ei așa au zis la primele interviuri că normal, ce înseamnă un junior? Bani mai puțin, muncă mai multă, munca de jos și munca
care consumă munca în care investești mai mult timp și așa mai departe. Și după ce am trecut de ultimul interviu, m-a sunat tipa de la resurse umane, eu eram super emoționată când am văzut că mă sună, îmi tremura mâna pe telefon. Sandra, ce faci? Nu știu ce. Vreau să vă spun că și atitudinea recruiterilor din UK a fost diferită de cea a celor din România, pentru că în UK se merge foarte mult pe empatie și foarte mult pe chestia asta, personal approach, dacă vreți, în sensul în care, hei, ce faci? Ce-ți face pisica? Vă dau un exemplu tâmpit. Nu știu, ce ai mâncat ieri la prânz? O chestie din asta. Oamenii parcă le pasă și de viața ta, nu doar de ce faci tu ca un professional, cât și de partea ta personală, dacă vreți. Anyways. Și m-a sunat tipa asta și nu știu ce, uite, Sandra, te-am sunat în legătură cu jobul, din păcate am decis să mergem cu altcineva pentru că tu ești overqualified. Și în momentul ăla, deci, oh my god, îmi amintesc, bă, mi-a căzut cerul în cap. Eu am mai fost refuzată la joburi, la interviuri, pentru că, nu mi-au ieșit. Majoritatea joburilor pe care le-am obținut în viața asta, le-am obținut din prima, evident. Dar au fost și joburi la care am fost refuzată. Dar refuz mai mare ca ăsta, bazat pe o mai mare porcărie decât asta, nu am pomenit în viața mea. În fine, i-am mulțumit tipei, nici nu mai știu ce am zis pentru că mă pierdusem cu firea și, băi, efectiv, am închis telefonul și am început să mă jelesc, dar să mă jelesc cu vorbe și cu muci. În sensul în care eram ceva de genul că pe mine nu mă vrea nimeni, că eu nu sunt bună de nimic și așa mai departe. Și deja self-esteem-ul meu era undeva foarte jos și îmi dădeam seama că, băi, după 3 luni de zile, de 2 luni și jumătate de căutat job intens și am mers la o grămadă de interviuri și am cerut bani puțin pentru că veneam dintr-o țară din Europa de Est, în care, evident, nivelul de trai era mai jos și eu când mă duceam la interviu aici, le spuneam un salariu din ăsta, minim de să uitau și ei. Ok, dacă tu zici și vrei atât, îți dăm atât. Dar, în comparație cu salariul pe care îl lua un om cu experiența mea pe piața din UK, era mult mai mic. În fine, și am fost foarte dezamăgită atunci, nu mi-a venit să cred, am zis, băi, nu se poate, mă angajez la Starbucks. Asta este, trebuie să fac ceva, nu pot să stau toată ziua acasă, mă duc să fac cafele. Și, mă rog, întâmplarea a făcut că mi s-a spus, mă rog, persoanele cunoscute din jurul meu au spus, băi, ai răbdare, stai, nu te grăbi, că mai durează, că uite, cei care au venit aici nu și-au găsit joburi din prima. Joburi, mă refer la joburi în domeniu. Pentru că puteam să-mi găsesc job în prima săptămână, să lucrez la Mac, la Starbucks, nu știu, să mă duc să fiu ospătar într-un restaurant sau să lucrez într-un hotel sau să fac curățenie, adică genul ăsta de joburi se găseau, doar că eu nu am vrut să mă duc în zona aia, în condițiile în care veneam cu o experiență în spate din România și în condițiile în care am lucrat toată viața, practic, în mediul corporate și nu voiam să schimb cumva zona de muncă. După care am început să aplic la niște joburi pe IT. Am zis, bă, dacă nu merge pe beauty și toată lumea spune că nu și nu, măcar mă duc și eu pe ce am făcut. O viață. B2B, IT services. Și întâmplarea a făcut că am aplicat la un job, și mai era o chestie și cumva divaghez. Am vorbit cu foarte mulți recruiteri în perioada aia și toată lumea spunea, știi, vin în România, trebuie să aplici și tu pentru joburi de junior. Și am like, da, am 7 ani experiență. Da, știi, vii din România. Adică din start, și nu vreau să vă spun, adică nu vreau să vă spun că m-am simțit, nu știu, nedreptățită sau i-am simțit pe oamenii ăia cumva rasiști. No way. Pur și simplu, una e să fie un om cu 7 ani experiență pe care i-a lucrat exclusiv pe piața din UK sau la companii din UK, alta e să vină un om dintr-o țărișoară mică de pe undeva de prin Europa, cumva să vrea să fie la același nivel cu persoana respectivă din UK. Ain't gonna happen. Nu vor avea salarii la fel, nu vor fi tratați la fel și așa mai departe. Dar asta nu contează pentru că eu am fost foarte, cum să vă spun eu, foarte pozitiv așa și optimist. Am zis, bă, hai că nu e dragă chiar așa de negru până la urmă. Și am aplicat la acest job de junior, era un social media exec la o agenție. Și întâmplarea a făcut că m-au sunat oamenii să mă cheme la un interviu, m-am dus la interviu și la interviu mi-au spus ceva de genul că, băi, uite, știi, tu ai 7 ani experiență, adică ești sigură că vrei să... Bine,
a fost foarte mișto tipa respectivă, că mi-a fucking killing me, chiar vrei să faci ceva ce făceai acum 5 ani? Și eu am zicea de genul, da, dar știi că, uite, sunt foarte sinceră cu voi. Mi-au spus recrutării și, în general, agențiile de recrutare mi-au spus să merg pe joburi de junior pentru că nu am suficientă experiență pe piața din UK. Și tipa era cu CV-ul meu în mână, că păi cum nu ai experiență pe piața din UK, că ai lucrat pentru IBM UK. Și eram like, da, știu, dar unii oameni nu au considerat asta. După care tipa îmi spune, uite, avem un job de account manager. Cum ți se pare? Pe media buying. Și eram like, fuck, n-am făcut media buying în viața mea. Adică eu ce am făcut social media, am făcut PR, am făcut evenimente și cam atât. Și ce am făcut campanii de marketing, mai exact email marketing la IBM și content creation la Oracle. Adică cumva am experiență în toate zonele astea, dar nu strict pe media buying. Și ne-am spus, bă, n-am experiență pe media buying. It's fine. N-am făcut niciodată, nu știu cu ce se mănâncă, știu doar, mă rog, social media, știu ce înseamnă media buying, dar nu știu nu știu publisheri din UK, pentru că se punea și problema asta, să vii cu un portofoliu de contacte, dacă vreți. Și oamenii au zis ceva de genul, nu, e ok, nici noi nu știam media buying când ne-am angajat aici, dar tu ai skill-uri de project manager, ai skill-uri de social, ai skill-uri de client services și client facing și practic noi de asta avem nevoie. Și am like, ok. Și tipa mi-a zis, băi, uite, îți trimitem job description-ul, te uiți pe el și ne spui dacă îți convine. Ok, mi-au trimis job description-ul, am citit toate cele pe acolo, mi-a sunat foarte bine, știam cu ce se mănâncă în mare parte jobul, dar nu făcusem efectiv chestia asta. Și am zis, băi, da, i-am dat mail tipei de la HR și am spus, băi, uite, sunt interesată de jobul ăsta, nu știu ce, ăsta e salariul pe care îl vreau, bla bla bla. După care am avut interviu cu client directorul de pe acest cont, practic, de client directorul clientului pentru care urma să lucrez în cazul în care mă luau în echipa lor. Și tipul ăsta, mă rog, un tip foarte... A fost așa, practic am avut interviu cu două persoane, cu un tip și cu o tipă, tipul era bad cop, tipul era good cop. Nu i-am citit nicio expresie pe față, adică el îmi punea niște întrebări foarte pertinente și foarte straight to the point, dar nu avea nicio expresie, era ceva de genul. Și eram like, bă, m-a plăcut, nu m-a plăcut, aoleu, n-am fost ok, nu știu ce. Eu foarte naturală la interviu, pentru că nu m-am dus niciodată să par ceea ce nu sunt. Și relaxat, așa, cum sunt eu. După care mă sună tipa de la resurse umane, deci ăsta a fost al treilea interviu, practic. Și mă sună tipa de la resurse umane să mă întrebe cum a fost. Bă, nu știu cum a fost, pentru că tipul respectiv nu mi-a dat nimic de înțeles, nici că da, nici că ba. Și era că bine, hai că o să vorbesc eu cu ei și revin. Băi, și în 2 zile, deci fix 2 zile, nu știam că o să iau jobul ăsta, nu aveam absolut nicio speranță, pentru că nu am simțit eu că am avut conexiunea aia cu client directorul respectiv, știi? Și am zis, bă, nu prea mi-a plăcut băiatul ăsta, s-ar putea să nu vrea, adică plus că, again, mă băteam cu niște oameni din UK care studiaseră în UK, veneau din media buying, știți? Adică lucruri peste care nu poți să, dacă le pui pe hârtie, băi, ok, asta are niște skills, dar ăsta care a studiat în UK și are experiență în media buying poate să-și dezvolte acele skills. Păi și mă suna la 2 zile tipa HR-ul să spună, hei Sandra, ți-am trimis pe mail contractul. Și eram like, wait, what? Uite, ne-a plăcut foarte mult de tine, nu știu ce, bla bla bla, când poți să începi? Și eram ASAP. Practic i-am spus că pot să încep lunea următoare. Lunea următoare a fost o zi de 17 iunie. Oh my god, fac un an de când lucrez la ei. Agenția despre care vă vorbesc este Merkle. De fapt este DWA, dar a fost achiziționată de Merkle. Este o agenție de B2B, media buying și media services. Iar clientul meu, pentru că aici voiam să ajung la interviu, l-am întrebat pe, mă rog, șeful meu, practic, despre el vorbeam. L-am întrebat, zic, ok, și care ar fi contul pe care aș lucra? Și el foarte așa, AWS, nu cred că ai auzit despre el. Dar el foarte așa, și eu eram Amazon Web Services, cine dracu n-a auzit despre AWS. Și era, serios, ai auzit? Zic, boss, am lucrat, bine, nu i-am spus asta așa, dar am spus, am lucrat la IBM și la Oracle și știu și eu care sunt competitorii principali, nu? Așadar, sunt account manager pentru AWS, Amazon Web Services. Practic, noi suntem agenția de media buying și digital media a lui Amazon Web Services.
Cine nu știe, Amazon Web Services este divizia de IT a lui Jeff Bezos, a lui Amazon, și ne ocupăm de tot ce înseamnă campaign planning. Mi-e mai ușor să vi le spun în engleză, dar ce să vi le spun și în română. Deci, planificare de campanii, bugete, social media, tot ce înseamnă postări, tot ce vedeți voi, postări cu Amazon Web Services pe Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, Reddit, sunt făcute de noi, planificate de noi și implementate de noi. Parteneriate cu diversi publisher din UK, Forbes, The Guardian, Financial Times, IDG, TechTarget, sunt doar câteva nume. Dacă nu lucrați în domeniul ăsta, s-ar putea să vi se pare că vorbesc limbă chineză, but it's fine. Dar este un job foarte mișto, pentru că am avut parte de foarte multe challenge-uri. Și fiind nouă în această lume, în acest domeniu, cumva m-am concentrat foarte mult pe job. În primele luni, cel puțin, m-am concentrat foarte mult pe job și am lăsat-o mai moale cu hobby-ul meu pentru make-up, mai ales că în UK am văzut că nu prea prinde chestia asta. Femeile nu au mentalitatea femeilor din România, în sensul în care femeile nu sună la make-up artist să se programeze înainte de o nuntă sau înainte de un bal sau party sau nu știu ce. Aici femeile se machează singure sau nu se machează deloc. Deci partea asta cu make-up-ul și a fi make-up artist în UK nu mi-a ieșit. Am avut 2 programări într-un an de zile, deci vă dați seama la ce nivel. Dar nici nu am insistat, adică nu mi-am făcut și contacte în industrie, mi-am văzut de jobul meu, că am zis că e mai important, plus că eu am avut, since forever, job 9 to 5 în marketing și cumva vreau să merg pe partea asta și de acum încolo, make-up-ul și treaba asta cu social media și ce fac eu, clipuri video și așa, să fie doar ca un hobby. Nu o să ajung niciodată să renunț la jobul meu de zi cu zi pentru a mă dedica make-up-ului, decât dacă există oportunitatea, dar momentan nu aport nicio oportunitate de genul ăsta. După care, un alt update din viața mea este că m-am mutat și m-am mutat de puțin timp, m-am mutat de o săptămână. Înainte stăteam într-o cameră open space cu bucătărie și cu o baie separată. Acum m-am mutat într-un one bedroom flat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dormitorul, adică aici unde filmez, este separat de living, de bucătărie și de baie. Este foarte drăguț și cozy. Și cumva ne-am amenajat, vorbesc de mine și de prietenul meu, pentru că locuiesc cu prietenul meu. Ne-am amenajat aici un loc după sufletul nostru, în sensul în care, nu știu, un loc în care să ne simțim cozy, să ne simțim ca acasă. Când venim obosiți de la muncă, bine, nu e cazul meu pentru că eu lucrez de acasă, dar chiar și așa, lucrez de acasă, dar stau în fund toată ziua la laptop, nu stau în vârful patului. Dar când venim acasă să avem așa un vibe din ăla de ce bine la noi acasă și frumos. Și cumva ne-am amenajat locul ăsta fix după preferințe, ne-am cumpărat niște mobilă pentru că nu aveam unde să ne depozităm toate prostiile, mai ales eu. Adică gen, nu știu, ce vedeți voi aici, 2 cutii din astea sunt cu make-up și cu chestii de păr, gen uscătoare și plăci și nu știu ce. Am pe dulapul de aici din față, am la fel cutii întregi de produse de make-up, deci este nebunie în casa asta. Mi-am luat și pisică, în caz că nu ați văzut-o pe Chisha, dacă nu vă invit să mă urmăriți încă o dată pe Instagram, unde mai postez clipuri, video și poze cu ea. Momentan cred că e în bucătărie, doarme, că am zis să o las în partea cealaltă ca să filmez niște, pentru că este atât de drag de pisică, încât se bagă, mișcă camera, mă mușcă, mă trage de picioare, vine, mă miaună, se urcă pe mine, se urcă pe aici pe sus, adică e haos, când filmez trebuie să-și bage codița. Și nu știu, mă simt așa împlinită, pentru că cumva aici voiam să ajung și de asta am și decis să mă reapuc de YouTube, pentru că finally, uite, se face un an de când mi-am găsit job și de 1 an și 4 luni de când stau în UK și pot să vă spun că sunt liniștită, sunt foarte fericită pe toate planurile și cumva, nu știu, s-au așezat așa lucrurile. Și ce vreau eu să vă spun este că, deși poate, nu neapărat dacă vreți să vă mutați din țară, dar și dacă vreți să o faceți, să plecați cu o atitudine pozitivă. Nu este ușor, nicăieri nu e ușor, nimeni nu o să vă dea de-a gata să vi le pun în brațe. Uite, job plătit bine, uite casă mișto, uite mașină, uite nu știu ce. Nu o să se întâmple asta.
Dar ține foarte mult de voi și să știți că vă pot da și un sfat personal. Din ce am observat eu, noi românii suntem niște persoane foarte descurcărețe și foarte muncitoare și unde mergem, chiar dacă suntem văzuți, nu neapărat diferit, dar suntem văzuți cu mai puțină experiență sau nu avem o vizibilitate atât de mare, vă garantez eu că în câteva luni o să ajungeți să aveți toată vizibilitatea din lume, pentru că noi suntem foarte, foarte serioși și suntem niște oameni pe care te poți baza și chestia asta am văzut și la mine la muncă, când am ajuns să fiu apreciată după doar câteva luni pentru chestii pe care în România le făceam așa. Și în România cumva tu erai obligat să faci lucrurile alea, deși nu făceau parte din jobul tău. Dar asta este o altă poveste și lăsați-mi în comentarii dacă ați vrea să aflați mai multe despre mediul de lucru din UK și diferențele de mentalități, pentru că până la urmă despre asta este vorba. Și de asemenea, dacă mai aveți și alte curiozități despre mutarea în UK, poate aș putea să fac un story time despre viața de aici, cât de scumpă e viața în UK, cam care sunt cheltuielile zilnice, lunare și așa mai departe. Asta dacă vă interesează, deși sunt sigură că sunt foarte multe informații de genul ăsta pe net. Ce vreau să vă spun este că vă mulțumesc super, super mult că m-ați urmărit astăzi. Mi-a fost super dor de voi și sunt atât de fericită că am reușit să vin cu acest story time în fața voastră. Până data viitoare, nu uitați, spread the beauty, n-am renunțat la asta, aveți grijă de voi și vă spun sincer, indiferent ce schimbări vreți să faceți în viața voastră, să fiți pozitivi și să credeți în forțele proprii, pentru că veți reuși, indiferent dacă la început va fi greu, pentru că na, viața nu e roz și doar eu sunt azi roz la ochi și pe buze și bluza și tot, dar veți reuși să treceți peste toate. Vă super pup și ne vedem curând!